2 Cronici 7, de la versetul 11. Când a isprăvit Solomon casa Domnului și casa împăratului și a izbutit în tot ce își pusese de gând să facă în casa Domnului și în casa împăratului, Domnul s-a arătat lui Solomon noaptea și a zis: îți ascult rugăciunea și aleg locul acesta drept casă unde va trebui să mi se aducă jertfe. Când voi închide cerul și nu va fi ploaie, când voi porunci lăcustelor să mănânce țara, când voi trimite ciuma în poporul meu, dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea și se va abate de la căile lui rele, îl voi asculta din ceruri, îi voi ierta păcatul și voi tămădui țara. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Cu siguranță că textul acesta nu-i menit să deschidă o serie de mesaje sau o serie de programe care să ne pregătească pentru marea sărbătoare a întrupării Domnului. Dar cred că are menirea să încheie o altă perioadă mai intensă în ceea ce privește viața noastră social-politică. Poate unii se gândesc: fraților, dar noi avem o altă patrie. Sunt aici călător, nu am palate, sau dacă le am, nu mi-am legat inima de ele. Noi să ne gândim la cele veșnice. Este o situație în Vechiul Testament în care poporul dus în robie pentru o perioadă de 70 de ani vine și întreabă prorocul: noi ce să facem? Ne preocupăm de ce e în jurul nostru sau trăim cu gândul la Ierusalim și la întoarcerea acasă? Și a zis prorocul așa: e o călătorie lungă, este o robie de 2 generații aproape. Puneți mâna și construiți case, puneți mâna și semănați vii, puneți mâna și puneți umărul la fericirea cetății, la fericirea comunității, la fericirea țării. Pentru că fericirea voastră depinde de fericirea cetății. E adevărat că tot ne rugăm și tot așteptăm, ne rugăm mai puțin, dacă mă refer la poporul nostru, la țara noastră, dar tot ne așteptăm de vreo 22 de ani încoace ca poporul ăsta, țara asta, neamul ăsta să fie tămăduit, să fie izbăvit odată. Și slavă Domnului că a fost, de comunism. Și am crezut că dacă s-a schimbat sistemul politic, comunism în democrație, totul va merge uns, totul va merge ca pe roate. Și ne-am dumirit că după 2, 3, 4, 5, vreo 10 ani de zile nu-i chiar așa. Și am zis: trebuie să schimbăm. Și am așteptat cu atâta ardoare până acum, de atâtea ori, aceste zile, această zi, o zi a alegerilor. Și am zis: acum e momentul să facem schimbarea. Și apoi schimbarea schimbării. Țara va fi izbăvită, țara va fi tămăduită. Poporul, biserica, cu toții am așteptat odată și odată tămăduirea acestei țări. Din păcate, am constatat cu stupoare ceea ce capitaliștii de peste mări și țări știau deja, că nici democrația, nici capitalismul nu este perfect. Așa-i? E adevărat că comunismul a fost un sistem, că toate stăpânirile sunt îngăduite de Dumnezeu, dar e adevărat că a fost un sistem ca expresia mâniei lui Dumnezeu pe estul Europei. A venit democrația ca expresia harului, a bunătății, a îndurării lui Dumnezeu. Numai că dacă citim în Biblie și studiem, o să observăm acolo că sistemul ideal, sistemul pe care Dumnezeu l-a așteptat și încă îl mai așteaptă într-o țară ca a noastră, într-o țară de pe această planetă, nu este nici democrația, nu este nici monarhia, nu sunt alte și alte sisteme care probabil vor mai fi inventate. Ci Dumnezeu s-a așteptat, mai ales în vechime, de la poporul lui, să se împlinească în teocrație. În teocrație. Dar ei la un moment dat au venit la Samuel și au spus: vrem să fim și noi ca celelalte popoare. Alege-ne un împărat.
Și Samuel, după o viață de trudă și de sacrificii, sigur că se întristează. Dumnezeu zice, nu pe tine te leapădă, ci pe mine. Poporul acesta vrea, dorește, simte și a început să simtă ca cei din jurul lor. De unde, fraților? De unde să ne vină izbăvirea? De unde să vină tămăduirea țării? Oamenii o așteaptă de la sistemele politice. Chiar și noi, biserica, avem impresia că izbăvirea, tămăduirea trebuie să vină prin alegeri. Slavă Domnului că avem alegeri! Este expresia libertății, expresia democrației. Dar nu este soluția ultimă, nu este soluția supremă. Soluția supremă, sau despre soluția lui Dumnezeu, la tămăduirea, la crizele prin care o țară, iată, o lume întreagă a ajuns să experimenteze, este ceea ce citim, ceea ce am citit în versetul 14. Și nu te-ai fi așteptat la versetul 14, pentru că Solomon este plin de bucurie, poporul este plin de mândrie, că are în sfârșit un conducător și viteaz ca David și înțelept ca Solomon. Iată, au reușit și au împlinit visul să construiască Domnului o casă și împăratul locuiește destul de bine și are o casă și el la rândul lui foarte bună. Cu alte cuvinte, iată, am împlinit 90 de ani aici la Constanța, noi la Corbu 60 de ani, 90 de ani la Fetești. Fiecare dintre noi nu suntem ca ultimii dintre cei cu care ne cunoaștem sau la marginea societății. Dumnezeu ne-a făcut parte fiecăruia dintre noi, iată, de o clădire nouă, de atâția ani de bucurie și de părtășie, ne-a făcut parte fiecărui neam din poporul lui. Dumnezeu a purtat de grijă și slavă Domnului că nu suntem coadă, ba dimpotrivă am putea spune că suntem pe acolo prin frunte, cei mai mulți dintre noi și sigur spiritual cu toții. Dar când te aștepta ca totul să meargă bine și ca totul să fie perfect, iată că Dumnezeu vorbește de criză. Este casa Domnului, avem fiecare aproape tot ce ne trebuie și deodată ne trezim în plină criză. Și oamenii încep să intre în panică, intră în confuzie și așteaptă de la sisteme, așteaptă de la alegeri, așteaptă de la oameni, așteaptă de la tătuci, așteaptă de la partide, soluția, izbăvirea, tămăduirea. Hai să ne gândim puțin la ce se așteaptă Dumnezeu într-o perioadă de criză. Dumnezeu așteaptă izbăvirea și tămăduirea țării noastre într-o perioadă de criză și de dezamăgire, după dezamăgire, după dezamăgire. După alegeri și alegeri, economia pare că nu-și mai revine. După alegeri și alegeri, pensiile nu mai cresc. După alegeri și alegeri, democrația, economia de piață, consumerismul nu este soluția până la urmă. După atâtea și atâtea dezamăgiri. Haideți să ne întoarcem privirea către Dumnezeu, să vedem către ce ne îndreaptă El privirea, către ce ne îndreaptă El atenția. Dumnezeu vede izbăvirea unei țări, vede izbăvirea unei națiuni, nu în sisteme politico-economice, nu într-o economie de piață sau de altă natură, ci El vede izbăvirea în poporul Lui, în biserica Lui răscumpărată. Acolo este izbăvirea, acolo este tămăduirea unei țări. Acum vreo 25-30 de ani, Brazilia era o țară în mare criză, poate într-o criză mai mare ca a noastră. Și frații de acolo, bisericile evanghelice, reprezentau aproximativ 2,5%, exact cam cum suntem noi astăzi în România. Și crizele nu mai conteneau. Și țara mergea din ce în ce mai rău din toate punctele de vedere. Și frații noștri, frații evanghelici din Brazilia, au zis, ce să facem? Și au privit în cuvântul Lui Dumnezeu. Izbăvirea vine de la Domnul, pentru că unii se încred în cailor, alții în carele lor, dar noi așteptăm tămăduire din partea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu își întoarce privirea și ne întoarce privirea și atenția prin cuvântul Său în seara aceasta nouă la câteva secrete ale tămăduirii țării, la câteva secrete ale izbăvirii neamului nostru. Știți ce au făcut brazilienii? Au început să se întreagă cu americanii în trimiterea de misionari. La ora actuală sunt pe locul 2 sau 3 după Coreea de Sud, America, Coreea de Sud, pe acolo Brazilia.
Dar între timp s-a întâmplat un miracol. De la 2,5% creștini evanghelici, într-o țară cu 190 de milioane de suflete, au ajuns la 20-25% evanghelici. Informațiile sunt relative, le puteți verifica pe internet. Știți ce s-a întâmplat între timp? Dumnezeu a adus o trezire spirituală extraordinară în țara aceea. Știți ce s-a mai întâmplat? Economia Braziliei a început să duduie la propriu, nu la figurat. Și au ajuns printre primele economii ale lumii. Trăiesc un miracol economic, dar cel mai mare miracol la ei este cel spiritual. Pentru că au înțeles că izbăvirea nu stă într-un sistem, izbăvirea nu stă într-un partid, izbăvirea nu stă în niște alegeri. Și trebuie să mergem, să ne exercităm dreptul acesta pentru care oamenii au murit. Expresia libertății și a democrației trebuie exercitată și trebuie să ne facem datoria. Am citit de dimineață, pentru că unii se întreabă, frate, dar mai bine nu mă duc. Sau altul zicea, mă duc și votez pe toți. Și votez pe toți. Un fel de joacă de-a democrația. Nu, avem dreptul acesta, trebuie să ni-l onorăm. Și dacă vrem să fim exemple, trebuie să fim exemple și în domeniul acesta. Am citit de dimineață la Corbu un text care vorbea despre Abimelec, care l-a urmat pe marele Gedeon. Abimelec, un fiu după o slujnică a lui Abimelec, a întors cu totul filozofia de viață și de lucrare a tatălui său, care a dus izbăvirea de Somadian și a zis, eu am strategii, domne. Nu mă interesează pe mine îngerul lui Dumnezeu și ce vrea Dumnezeu și ce planuri are Dumnezeu cu nația asta. Eu am strategii. Și a început să exploateze și să-și deruleze strategia lui. Manipulare emoțională, naționalism de ăsta ieftin. Apoi a făcut rost de bani și-a cumpărat o ceată de oameni fără minte și a împlinit planurile lui criminale și au făcut crime și au ajuns la putere, dar în 3 ani de zile a început războiul civil. Și acolo spune o pildă Iotam, singurul din cei 70 îndreptățiți și ajungă la putere, spune o pildă și zice așa: copacii pădurii s-au dus la măslin și au zis, nu vrei tu să domnești peste noi? Uite, tu faci măsline așa de bune, ești un pom, ești un arbust atât de important în pădurea asta. Și el a zis, eu am seva mea, am fructele mele, am clienții mei, lăsați-mă pe mine cu ideile astea. Și a plecat la smochin și smochinul i-a zis la fel, dar eu am dulceața mea, eu sunt cunoscut în toată lumea, smochine uscate, cum nu se mănânc, smochinele merg oricum. Și a mers la vie și vie a zis, dar eu ofer lumii atâta bucurie prin vinurile, prin musturile, prin extraordinar de multe sortimente, n-am eu timp să mă ocup de viața socială, n-am eu timp să mă ocup și să mă implic și să-mi consum eu energia și seva mea pentru binele pădurii. Eu am viața mea, am pătrățica mea, am treaba mea, nu mă duc, nu votez. Sau altul, nu mă duc, nu mă implic, nu vreau să fiu ales. Dar cum, frate? Și noi, pocăiții, putem să ne implicăm politic, nu doar să votăm, să ne facem datoria. Putem și noi la rândul nostru să fim aleși? Asta e o discuție foarte lungă, cel puțin pentru păstori care ar trebui să se retragă din lucrare dacă vor să fie candidați pe o listă sau alta. Și spune acolo Iotam, devenit între timp proroc, scăpa cu viață ca prin minune, zice, până la urmă, dacă nimeni n-a vrut să implice dintre ăștia care aveau fructe, aveau roade, aveau valoare, s-a dus la spin. S-au dus toți copacii la spin. Știți, nu? S-au dus la spin și spinul de-abia așteptat. Ce mai contează că înțepă toată lumea? Ce mai contează că îi minți pe toți? Ce mai contează că n-ai caracter? Și fratele Duculescu a dat un răspuns, judecați noastră dacă a fost bine sau rău, el care a avut 2-3 mandate, nu mai știu, în Parlamentul României. E adevărat că n-a mai putut fi același păstor de valoare și implicat din cauza politicii, dar a zis așa, politica murdară o fac oamenii murdari. De ce n-ar trebui să avem și noi oameni și ar trebui să ne rugăm pentru că avem acolo, au fost vreo 6, nu știu câți vor fi în următorul mandat, oameni pocăiți, lideri creștini evanghelici, care ar trebui să facă o politică curată, fiind ei integri mai întâi, votând cu o singură mână, nu? Fiind ei exemple mai întâi, nefugind dintr-un partid în altul toată ziua, ca și ceilalți, și așa mai departe.
Cineva trebuie să facă și o politică curată. Cineva trebuie să fie exemplu și în politică, între toate categoriile, la toate nivelurile. Trebuie cineva să fie un exemplu. Trebuie cineva să răspândească și acolo mireasma sfințeniei lui Dumnezeu. Sigur, aici sunt multe lucruri de discutat și nu vreau să intru în polemici cu nimeni. Dar dacă nu s-a găsit niciunul, nici să ducă la vot, nici să se implice să fie el un exemplu și în domeniul acesta, atunci toți copacii au fugit la spin și l-au ales pe spin, adică pe Abimelec. Și Abimelec a avut el grijă să omoare, să lovească, să calce pe cadavre ca să-și atingă scopurile. Și a avut el grijă să împlinească profeția lui Iotam, care a zis așa: dacă curat ați lucrat voi și Abimelec, aducându-l la putere, atunci să vă bucurați și voi de el și el de voi. Dar dacă nu, va ieși un foc din Abimelec și va nimici cetatea Sihemului, care s-au pus în slujba lui prin mijloace murdare și nedrepte. Și din cetate va ieși un foc care îl va nimici. Și așa s-a întâmplat. Încheiem aici paranteza. Haideți să ne întoarcem la textul nostru și să vedem ce așteptări are Dumnezeu vis-a-vis de criza unei țări, vis-a-vis de criza unor vremuri pe care le trăim și noi. Așteptările lui nu sunt de la partide, așteptările lui nu sunt de la alegeri, cu toate că toate sunt îngăduite de Dumnezeu și toate stăpânirile vin de la Dumnezeu, fie ca mânie, fie ca har sau binecuvântare, dar de unde așteaptă el tămăduirea? De unde așteaptă el izbăvirea? El așteaptă de la poporul meu, zice acolo, dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, cum l-am chemat noi în seara asta, cum ne-am închinat noi în seara asta, adevăratului și singurului Dumnezeu, în numele Domnului Iisus Hristos, exact cum ne învață Sfânta Scriptură. Dacă poporul meu, care rămâne în lumina adevărului meu, se va smeri. Bine, individual poți să măsori smerenia, nu? Cel mai smerit om e cel care spune tuturor: Dom'le, eu nu scatin, eu sunt smerit, nu? Ăla e cel mai smerit. Deci individual cumva poți măsura smerenia. Dar cum o poți măsura la nivel comunitar, la nivelul unei biserici? Suntem noi o biserică smerită sau nu suntem? Pentru că Dumnezeu, prin umilință, prin smerenia unei comunități, prin smerenia unei mișcări, prin smerenia celor cu adevărat credincioși din țara aceasta, poate să aducă și dorește să aducă tămăduirea țării, izbăvirea economică, izbăvirea politică, dar mai ales izbăvirea spirituală a acestei țări. Cum ne putem măsura smerenia ca și comunitate? Cineva spunea așa: biserica care își disprețuiește copiii, când aceștia vor crește mari, la rândul lor vor disprețui biserica. Cât de mult investim noi în copii? Cât de mult iubim noi generația care urmează? Este un mod de a evalua starea de smerenie, de umilință a bisericii. Cât de mult ne preocupăm de copii. Un alt aspect, o altă modalitate, este atitudinea noastră ca biserică față de cei slavi. Și altcineva spune așa: cel mai slab om din biserică este cu mult mai valoros decât cel mai mare păcătos din afara ei. Fie el și mare politician. Cel mai slab om de pe băncile bisericii pe care poate locolești și nu dai mâna cu el, că nu e la rangul tău, nu este de teapa ta. Cel mai slab om din această biserică, din biserica lui Iisus Hristos, este cu mult mai valoros decât cel mai mare păcătos, mincinos, imoral și corupt din afară. Haideți să ne întoarcem cu compasiune, cu atenție. Haideți să investim în copiii bisericii și în oamenii slabi ai bisericii. Spune Biblia, spune Domnul Iisus, că păstorul avea 100 de oi, dar una s-a pierdut. A luat-o valul, a luat-o curentul și a lăsat cele 99. S-a dus să o recupereze pe cea slabă. Asta e inima lui Dumnezeu și asta trebuie să fie inima bisericii lui. Cea care are compasiune, care are grijă, cea care arată îndurare, milă, răbdare cu cei mai slabi dintre ei. Doamne ajută! E adevărat că nu e ușor în biserică. Spune altcineva că biserica e ca și corabia lui Noe. Dacă n-ar fi afară prăpăd și potop și dezastru, am rupe-o la fugă de multe ori
care încotro, pentru că nu e simplu în corabie. În corabie acolo erau multe inconveniente, dar decât de prăpădul de afară, decât ce se întâmplă în lume, Biserica lui Iisus Hristos, care într-adevăr este un șantier, care într-adevăr n-a ajuns la desăvârșire, în care Iisus Hristos încă lucrează, încă se reflectă, încă salvează și mântuiește o omenire pierdută, este și trebuie să rămânem. Un al doilea aspect zice, dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, se va smeri. Trebuie să învățăm lecția smereniei pentru ca nația noastră, pentru ca poporul nostru. De ce nu? Pentru ca generația aceasta să cunoască minunile lui Dumnezeu, izbăvirea și tămăduirea lui Dumnezeu. Se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea. După smerenie, Dumnezeu recomandă rugăciunea. M-am gândit la aspectul acesta foarte serios. Și am zis, dacă nu mai sunt suficiente predicile de toate felurile, de toate nuanțele, diverse, aduse de diversi colegi pentru o biserică, dacă nu mai sunt suficiente studiile biblice, dacă nu mai sunt suficiente întâlnirile și părtășile noastre de duminică și de peste săptămână, pentru că nu apare trezirea, pentru că nu se întâmplă ceea ce ne așteptăm să se întâmple, biserica să crească, biserica să se sfințească, biserica să ajungă nu doar în Galileea, suntem, slavă Domnului, în Galileea, adică peste Prut. Am ajuns acolo, slavă Domnului. Dar când vom ajunge? Că uite, câte unul, câte doi, ușor, ușor, ne ducem acasă. Ajungem acasă. Și Dumnezeu ne întreabă, câți ani de credință ai avut la Constanța? Doamne, vreo 40-50 de ani. Cât de departe ați ajuns voi, generația voastră, cu Evanghelia? Doamne, în Ierusalim, puțin prin Iudeea, și am făcut câțiva pași în Galileea, dar nu știați că și marginile pământului sunt ale voastre? Măcar cu rugăciunea, măcar cu viziunea. Suntem acolo. Doamne ajută! Și m-am gândit, dacă toate aceste lucruri nu mai ajung, atunci ar trebui să ne întoarcem la lecția simplă, dar atât de puternică, dar atât de pregnantă și de folosită în Sfânta Scriptură, și anume rugăciunea. Rugăciunea. Am citit despre o misionară în India care a mers acolo, trimisă de o organizație americană foarte bine pusă la punct, într-un program foarte bine gândit, și avea acolo o slujbă foarte bine delimitată, și după 6 ani nu s-a întâmplat nimic. Săraca misionară a intrat în panică și a zis, dar cum, frații mei, biserica care cheltuiesc atâția bani, așteaptă rapoarte, nu se întâmplă nimic, nu se poate așa ceva, nu se poate așa ceva. Și a auzit în ureche un gând, o șoaptă, roagă-te mai mult, roagă-te mai mult. Când toate celelalte metode, când toate celelalte arme nu mai au impact, nu mai au efect, întoarce-te la bomba aceasta atomică spirituală care este rugăciunea. Nimic nu stă în fața ei, nimic nu o poate opri. Și femeia aceasta, cu jenă, a început ca preocuparea ei de fiecare zi să fie în principal rugăciunea. Dar nu știa cum să rupă de acolo puțin, de acolo puțin. Era jenă că o să fie mustrată de colegii, măi, dar tu nu ai venit la fix, mă, dar tu te-ai trezit prea târziu, dar de fapt ea se ruga mai mult și așa mai departe. Și așa lucra Dumnezeu că nimeni n-a mustrat-o. Dar și ce s-a întâmplat? În 6 luni, de când a început să se roage mai serios, să se roage mai mult, să se roage mai concret, Dumnezeu a făcut și a adus la mântuire și a adus la pocăință mai multe, mult mai multe suflete decât s-a întâmplat în cei 6 ani de zile. Pentru că rugăciunea mare putere are rugăciunea celui neprihănit. Dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, care mă reprezintă pe mine, cu care nu mi-e rușine în lumea secolului 21, se va întoarce la rugăciunea aceea de calitate, va aloca mai mult timp în rugăciune, va respecta programul zilnic de părtășie și va căuta fața mea, își va găsi plăcerea în comuniune cu mine mai mult decât la telenovele, mai mult decât la meci, mai mult decât la orice altceva. Amin? Amin. Se va ruga mai mult, va căuta fața mea mai mult, va avea un timp mai de calitate în citirea Scripturilor. Spune
Sfânta Scriptură, atunci avem șanse, avem speranțe. Și nu numai noi, întreaga noastră țară, întreaga noastră națiune. Cu toții ne rugăm și ne dorim să ne rugăm mai mult. Ne dorim să iubim disciplina aceasta spirituală mai tare. Se spune că Alexandru Macedon, la o petrecere, a fost încântat de teoria unui filozof și i-a spus casierului, trezorierului de lângă el, ori de câte ori va veni omul ăsta la tine să-și ceară oricât de mulți bani, să nu refuzi niciodată. Bineînțeles că n-a trecut decât câteva zile și filozof mai practic de data aceasta, s-a dus și a cerut din partea casierului 10.000 de euro. În valoarea de atunci, 10.000 de euro, vă dați seama. Pentru noi e o valoare mare. 10.000 de euro, o mașină chiar bună, chiar bună. Chiar un Duster ar putea fi. Și atunci a intrat casierul, s-a speriat, a fugit la împărat și a zis, domnule, nu se poate. Omul ăsta vrea să ne jefuiască bugetul. Mi-a cerut așa, deodată, 10.000 de euro. Și Alexandru Macedon a zis, felicitări și foarte bine că ți-a cerut 10.000 de euro. Prin asta dovedește că m-a crezut pe cuvânt. Biblia spune că, și Domnul Iisus ne promite, să cerem în rugăciune, în numele Lui, de la Tatăl, ce? Orice. Și vom primi. Și noi așa de multe ori, alergăm în dreapta și în stânga, cerem, ne împrumutăm la bănci, ne împrumutăm la oameni, ne împrumutăm în dreapta, ne împrumutăm în stânga și de multe ori ne distrugem și reputația și am uitat un singur lucru, esențial, cel mai important, să alergăm și să-i spunem lui Dumnezeu problema noastră. Amin? Se spune despre un vapor, după multe furtuni, au pierdut și busola, au pierdut și direcția, au ajuns și fără apă și după 24 de ore de însetare totală, au intrat în disperare și când au văzut la orizont o altă corabie care se apropia, strigau în cor cu disperat, dați-ne și nouă măcar o cană cu apă, dați-ne și nouă o picătură de apă, ca bogatul din iad. Dar ceilalți au început să râdă și au spus, dar de ce n-aruncați gălețile în ocean? Dar nu sunteți sănătoși? Cum să aruncăm? Toată lumea știe că oceanul e sărat. Nu e adevărat. Voi sunteți în raza de revărsare sau zona în care se varsă Amazonul. Voi nu știați asta? Amazonul se varsă în ocean și are debitul cel mai mare de pe glob și rază de câțiva kilometri buni, apa oceanului este dulce. Și noi uităm lucrul acesta, că suntem în zona harului și a îndurărilor și a promisiunilor lui Dumnezeu și ne împrumutăm în dreapta, ne împrumutăm în stânga. Am făcut o vizită, mai multe vizite la o soră și am rămas stupefiat să constat că e împrumutată la păstori, e împrumutată la ușieri, e împrumutată la vecini, e împrumutată. Nimeni nu știe câte împrumuturi are femeia asta. Nimeni nu știe. Și trebuie să te pocăiești de starea asta. De ce nu te împrumuți la Dumnezeu? De ce nu strigi la Dumnezeu? De ce nu arunci cu credință gălețile în ocean? Ești în zona harului, ești în zona promisiunilor lui Dumnezeu, ești în legământ cu Hristos. De ce nu împlinești cuvântul? Cereți și veți căpăta. Căutați și veți găsi. Dacă poporul meu peste care este chemat numele meu se va ruga, se va întoarce la viața aceea de rugăciune, se va smeri, se va ruga, va căuta fața mea, își va face momentul cel mai plăcut al zilei, din părtășia cu mine, și se va abate de la căile lui rele. Îl voi asculta din cerul, îi voi ierta păcatul și voi tămădui țara. Dumnezeu vrea să ne izbăvească, să ne tămăduiască. Dumnezeu vrea să ne ridice în fruntea națiunilor prin poporul Lui, care cunoaște numele Lui, care îi cunoaște vocea și urmează calea. Și noi trebuie să ne întoarcem la aceste recomandări. Trebuie să mergem la alegeri, trebuie să ne exercităm acest drept. Pentru că așa ne învață Scriptura și am spus-o și nu mai repet. Trebuie să fim exemplu și în domeniul acesta. Și să votăm potrivit cu conștiința iluminată de Duhul lui Dumnezeu. Fără să facem campanii gratuite nici în dreapta, nici în stânga. Dar ascultați, tămăduirea, izbăvirea vine de la Dumnezeu. Și cea marnic e să trăiești în bezna lumii acesteia și să tot te amăgești o viață întreagă că nici
cu tare n-a făcut ce a promis, că nici partidul ăsta n-a făcut mare brânză, că nici democrația nu e așa perfectă și au început să viseze, să întoarcă în imaginația lor în vremea și în trecutul comunist, că era bine și atunci, chiar dacă totul se lua pe sub masă, chiar dacă totul erau și acum e corupție, dar atunci era necesară, absolut necesară și pun asta în ghilimele. Și încep nostalgici, ușor să iasă în față și spinii se impună pentru că cei chemați care îl cunosc pe Dumnezeu nu vor să arate, nu vor să experimenteze sau întârzie împreună cu Dumnezeu să aducă izbăvirea și tămăduirea acestei țări. Ultimul lucru despre care Dumnezeu vorbește aici poporului, într-un moment poate neașteptat. Era clădirea gata, era deja inaugurată, avea și împăratul casa lui, poporul era în pace, granițele Israelului erau extinse la maxim, cum nu este astăzi. Deci totul părea din punct de vedere omenesc foarte bine și Dumnezeu le vorbește de o criză. Și Dumnezeu astăzi ne vorbește de criză. Și ne spune și soluția cum să o depășim. Și nu numai noi, ci întreaga noastră țară, ci întreaga noastră națiune. Zice, smerenie, rugăciune și comuniune cu Dumnezeu și se va abate de la căile lui rele. Astăzi, mai mult ca oricând, câștigă teren în lume, dar din păcate a pătruns și în biserică. Oare care căi rele sunt mai rele în capitalismul acesta sălbatic? În consumerismul acesta care, până la urmă, o să ajungă să ne consume și pe noi. Oare care? Nu cumva materialismul? Nu cumva nu mai alergăm doar pentru pâinea cea de toate zilele, ci vrem un hambar întreg de pâini care oricum o să le mănânce, o să se mucegăiască până la urmă și o să le mănânce șoarecii sau știu eu cine? Nu mai trăim prin credința aceea de fiecare zi. Chiar discutam cu un păstor și spuneam, cred că Dumnezeu vrea să ne țină smeriți și ne dă harul acesta de a trăi în fiecare zi prin credință. Acum 2 ani când am făcut întâlnirea, de fapt, adunarea generală a comunității la Corbu, s-au ridicat ceva discuții despre unii lucrători care nici măcar nu-și permit să aibă carte de muncă. Sora German știe. Și atunci sora a venit și câțiva frați au venit cu o propunere și au zis, Domne, nu se poate, din cauza necomunicării, din cauza lipsei de comunicare și a părtășiei. Nu se poate să fie între noi oameni, lucrători. La 1400-1500 de membri creștini baptiști, sunt vreo 20 de lucrători, din care 2 sau 3 să n-aibă nici măcar, să nu-și permite să aibă carte de muncă. Vreau să vă dau o veste bună, soră. Nu s-a deschis încă acel cont prin care creștinii mai bogați sau mai săraci să pună umărul la slujirea unui lucrător. Și vreau să vă dau o veste bună din punctul acesta de vedere, dar înainte să vă aduceți aminte de Matei, capitolul 10. Când cineva m-a ajutat să-mi scriu o mașină pe care mai mult de jumătate era primită în numele Domnului, am zis, hai să măcar să-ți plătesc motorina. Eu uitasem versetele acestea și el a zis, dar tu nu știi Matei 10, că cine ajută un om neprihănit, în numele unui om neprihănit, va primi răsplata unui om neprihănit? Tu nu știi că cine ajută un misionar, în numele marelui misionar al cerului, Domnul nostru Iisus Hristos, va primi răsplata unui misionar? Vrem să fim păstori, vrem să fim misionari, vrem să avem și noi parte cu ei, onorurile lor și răsplătirile lor în cer. Luați parte la nevoile lor. Luați parte și să luăm parte, să fim părtași cu frământările lor, chiar și financiare, chiar și materiale. De ce nu? Vestea bună este asta. Astăzi n-am mai avut timp să mă odihnesc între programe, pentru că am fost la o întâlnire de genul acesta. Unul din colegii cei mai apropiați ai mei a rămas fără mașină, fără vina lui, de câteva luni și acum vine iarna și trebuie alergat în misiuni, în vreo 2-3 misiuni în zona aceea și am încercat noi biserica, după puterea noastră, l-am întrebat și pe el, nu era nici jumătate din cât ar fi trebuit și atunci am zis, frate, hai să ne rugăm. Nu rămâne decât o singură soluție. Hai să ne rugăm. Și visam eu ca cineva din Australia să viseze noaptea că la Corbu, că în zona de nord, că acolo e cineva care nu are nici măcar mașină și așa mai departe. Și ce credeți? De câteva zile mă sună cineva și zice, uite, noi ne-am gândit la fratele cutare,
care mai slujește nu numai acolo, slujește și dincolo, care e un om al lui Dumnezeu, de care ne bucurăm cu toții la diferite evenimente. Și m-am gândit și am mai vorbit cu frați chiar și din numărul 1, chiar și la Năvodari, cu tare, de afaceri unii, alți oameni simpli. Și am zis, hai să punem fiecare cât ne permite. Oamenii de afaceri au pus câte 5 milioane, lucrătorii, după măsura lor financiară, au pus câte 1 milion și s-au adunat astăzi acei bani și am găsit și soluția astfel încât mâine fratele să primească din partea Domnului și în urma rugăciunilor noastre cadou de sărbători în numele Domnului un mijloc de transport. Nu pentru el în primul rând, pentru că oricum dacă ai un mijloc de transport ca și păstor, 80% n-ai cum să-l folosești decât în slujba Domnului, că asta e slujba. Și Domnul va primi. Domnul să fie lăudat și Domnul să răspundă pe toți cei care au răspuns pozitiv. Lucrurile se schimbă. Începem să ne schimbăm căile. Adică din egoismul nostru, din pătrățica noastră, din egocentrismul nostru, începem să ne uităm și pe lângă noi. Nu numai peste ocean. Nu doar acolo sunt soluții. Nu doar acolo e compasiune. Nu doar acolo e interes. Nu doar acolo sunt oameni cu inimă. Ce avem și în jurul nostru. Amin? Amin. Domnul să ne ajute. Dacă poporul meu, peste care este chemat, care mă cunoaște pe bine, care mă onorează pe mine, se va smeri și va începe să aibă ochi și pentru cel mai slab. Va începe să aibă ochi și pentru generația care urmează. Și multe misiuni ale noastre, în multe misiuni se lucrează doar cu generația viitoare, doar cu copii. Asta e realitatea. Se va ruga, va căuta fața mea și își va schimba, se va abate de la căile lui rele. Materialismul, egocentrismul, sincretismul, dacă vreți, postmodernist, relativismul, dacă vreți, postmodernist, și toate aceste lucruri. Atunci eu promit, zice Dumnezeu, aici, cu ocazia aceasta solemnă, a Marelui Templu de la Ierusalim, a celui mai înțelept om din lume, în fața celui mai înțelept om din lume, că voi tămădui și țara aceea. Amin? Amin. În contextul acesta vreau să închei cu câteva versuri, exact, și versurile acestea se numesc chiar așa, rugăciune sau rugă pentru România. Doamne, mă scuzați, rugă pentru România. Doamne, trezește România și pentru ea viața ți-ai dat. Amână peste ea mânia mai mult să iasă din păcat. În țara multelor tradiții, destul de mulți sunt pocăiți. Iartă fireștile ambiții, de dragul celor prea iubiți. Doamne, înalță România, remarcă-o între națiuni, credința ne fie mândria. Toți să respecte pe români. Aici, la răscruce de vânturi, multe oștiri ne-au cotropit. Pune-ne Tu, te rog, în drepturi, înalță-ți poporul iubit, Doamne, preschimbă România și începe cu noi, credincioși. Regenerează-i mărturia, să fim oameni evlavioși. Carpații, Dunărea și Marea, le avem că Tu ești generos. Schimbă-ne Tu, te rugăm, starea, iubind să trăim mai frumos. Doamne, trezește România, această nație creștină, fii Tu pentru ea tăria, în grația Ta să rămâie. Amin.